Astăzi vin să-mi plec genunchii înaintea ieslei tale, copilaș din altă lume, obosit de frig și cale. Și-mi plec inima și fața, copilaș din zare albastră, și mă închin cu umilință, căci cobor în lumea noastră. Nu am smirnă ca și magii, nici tămâie și nici aur. Lacrimile pocăinței îmi sunt singurul tezaur. Ți-le aduc acum înainte cu sfială și rușine, copilaș venit din ceruri, să porți crucea pentru mine. Am ales acest colind pentru că ne vorbește despre adevărata însemnătate a Crăciunului. O expresie specială în acest cântec, care mi este foarte dragă, spune: îmi plec inima și fața. Sărbătorim an de an Crăciunul, mai liber sau mai restricționați, însă tindem să uităm ce este cel mai important, să ne plecăm genunchiul, inima și fața. Iar închinarea inimii și a feței, ca recunoașterea nevredniciei și necalificării noastre, este urmată de aducerea celui mai valoros dar. Lacrimile pocăinței ți le aduc acum înainte. Punctul culminant al colindului rugăciune este chiar în finalul lui. Ți le aduc acum înainte cu sfială și rușine, copilaș venit din ceruri, să porți crucea pentru mine. Imaginea crucii proiectată asupra ieslei aduce parcă lumina Evangheliei în întreaga poezie și în întregul colind. La o citire inversă, dinspre final spre început, colindul primește parcă și mai bine perspectiva acestei lumini salvatoare și întregitoare pe care ne-o aduce mesajul Crăciunului. Copilaș venit din ceruri să porți crucea pentru mine, îți aduc acum înainte cu sfială și rușine lacrimile pocăinței, ce-mi sunt singurul tezaur. Nu am smirnă ca și magii, nici tămâie și nici aur, dar mă închin cu umilință, călător prin lumea noastră, îmi plec inima și fața, copilaș din zare albastră. Copilaș din altă lume, obosit de frig și cale, astăzi vin să-mi plec genunchii înaintea ieslei tale. Vă doresc un Crăciun binecuvântat în închinare smerită adusă pruncului Salvator. Sărbători cu har!